Bună, Taur, și mă bucur să te am aici alături de mine. Aceasta este o citire cu un mesaj atemporal și îmi propun ca acum să explorăm gândurile, sentimentele, acțiunile persoanei cu care ai tu de a face și în același timp și ale tale. Vom extrage și răspunsuri pentru alte întrebări care au nevoie de răspuns în funcție de direcția în care se îndreaptă citirea, așa că puteți să luați pentru voi ceva de băut și haideți să începem. Acestea fiind spuse, invoc aici energia arhanghelilor și a îngerilor iubitori și prea puternici să ni se alăture, să ne ghideze și să ne protejeze în acest spațiu comun. Și avem aici un mesaj, cred că am să iau doar această carte, mesajul de deasupra, iertare, forgiveness. Nimic nu este câștigat prin faptul că tu ții la suflet dezamăgirile din trecut. Ești îndemnat să ierți. Și uite, cred că am să iau și celălalt card pentru tine. Acesta este numărul 29. Iar acesta, o perioadă în care vă cunoașteți unul pe celălalt și în care încercați să întâlniți și să satisfaceți nevoile celuilalt în dragoste. Ok, un mesaj interesant pentru voi. Să văd dacă pot să îl așez aici. Un mesaj interesant, un început de citire foarte interesant, în care este nevoie de iertare și posibil să fi cunoscut o latură a acestei persoane care poate te-a dezamăgit sau ți-a provocat durere sau ce știu eu. Hai să vedem cine ești tu în această conexiune. Cine ești tu? 6 de cupe avem aici. Memories of Love. Amintiri în dragoste și din dragoste. De iubire. Amintiri frumoase petrecute în dragoste cu această persoană. Cine este această persoană? Cine este această persoană? Cea de-a treia chakră, solar plexus, chakra plexului solar. O persoană puternică, pentru că noi ne tragem puterea din cea de-a treia chakră. O persoană creativă, pentru că văd și cea de-a doua chakră, două chakre pentru această persoană, două chakre activate, două din cele trei inferioare. O persoană creativă, cum spuneam, o persoană care are în sine atât, sau pot să spun chiar un echilibru între energia feminină și energia masculină. Poate fi chiar un leu. Mă duce cu gândul această chakră a celui de-al treilea, cea de-a treia chakră, chakra plexului solar. Mă duce cu gândul la acest lucru. Nu neapărat, bineînțeles, nu toată lumea va avea de a face cu un leu, dar e soarele aici și soarele guvernează leul. Hai să vedem care este situația dintre voi. Situația ne-o arată aici pe Arhanghelul Mihail. Sunteți protejați și îndrumați pe un drum bun, da, de către divinitate. Divinitatea intervine în favoarea voastră și protejați de rău, văd aici, from harm, prevented from harm, protejați de rău. Și
chiar poate să primiți anumite semne care vă arată acest lucru, că sunteți protejați, că sunteți îndrumați într-un anume fel. Și asta pentru amândoi, cred eu. Hai să vedem acum din tarot ce mesaje primim din tarot, mesaje importante și relevante pentru voi, care să vă ajute, să vă ghideze și să vă inspire. Am văzut atât 8-ul de cupe cât și cavalerul de spade. O persoană foarte rapid poate s-a retras sau comunicarea dintre voi a provocat pe una din persoanele din această conexiune să se retragă, să se detașeze. Ce mai văd aici? Văd regina de spade. Regina de spade vorbește despre comunicare, poți să ai de-a face cu un semn de aer, gemeni, balanță mai ales, sau vărsător. Ok, hai să vedem, să tăiem pachetul și ce avem aici? Steaua, iarăși energie de vărsător, energie de aer. Steaua vorbește despre a avea un anume obiectiv și o anume speranță, nu? Pentru că steaua vorbește despre speranță, o anume speranță în a îndeplini acel obiectiv. Văd împărăteasa, o altă arcană majoră, 4 de monede, poate fi în legătură cu prosperitatea, cu stabilitatea ta financiară, cu ceea ce înseamnă creșterea ta în lume și în plan financiar. O perioadă în care, și uite, văd 4 de monede, 4 de spade. De asemenea, dacă ai de a face cu un taur sau cu o balanță sau chiar vărsător, e o perioadă în care ții de această persoană, în care nu vrei să-i dai drumul. E chiar așa o energie care îmi inspiră nu știu, o oarecare posesivitate din partea ta. 7 de monede în ceea ce privește gândurile tale, pajul de monede în ceea ce privește sentimentele tale, asul de monede în ceea ce privește acțiunile tale, multe monede și are sens, având în vedere că suntem în sezonul taurului și citim pentru taur. Gândurile sale, pajul de spade, sentimentele sale, soarele, acțiunile, o altă carte pentru leu, 6 de bâte, surpriza din partea divinității, 3 de bâte, 7 de cupe în sfatul divinității și viitorul posibil între tine și această persoană, avem 8 de bâte. Ok, deci avem aici speranță și este energia generală pentru întreaga citire. Cumva întreaga citire se ghidează după această idee a speranței, a credinței, a împlinirii unei anume dorințe cu steaua. Ok, vreau să văd de ce acest 7 de monede, această carte care vorbește despre faptul că tu în gândurile tale începi să vezi roadele muncii tale. Da, încă nu ești la cel 10 de monede, cel mai înalt grad de angajament și în același timp și finanțe. Văd aici faetonul în ceea ce privește succesul tău în lume. Poate fi valorile pe care la care tu aspiri și pe care le îmbrățișezi, așa să zic. Această persoană
adună informații în ceea ce te privește, te urmărește și avem și acest sfat al cărților 7 de cupe, care iarăși poate vorbi despre această energie a unei persoane care urmărește pe rețele de socializare. Nu știu exact ce alte modalități mai sunt sau la ce alte modalități poate să recurgă această persoană, dar te urmărește. Te urmărește, te spionează, îți știe fiecare pas, pe tine te văd un picuț mai în gândurile tale. De ce? Pajul de spade. Și îmi vine să spun cu acest 5 de bâte că parcă își dorește în același timp să îți atragă atenția cu ceva anume. E un soi de, iarăși, posesivitate pe care am văzut-o și aici la baza pachetului cu acest 4 de monede. Un soi de gelozie, un soi de conflict interior în această persoană, în ceea ce te privește pe tine. Pajul de monede este în sentimentele sale. Ce simte această persoană? Te prețuiești, de fapt e în sentimentele tale. Prețuiește această persoană. Poate fi și că te prețuiește, de ce nu? Cavalerul de spade. De ce cavalerul de spade? De ce cavalerul de spade? Lumea. Da, am simțit această energie și văd de 2 ori, am văzut și înainte de a clarifica acest cavaler de spade, această carte 3 de spade la baza pachetului. Am simțit această energie a faptului că între voi poate s-a încheiat ceva, poate, și nu neapărat ceva la modul definitiv, să se fi încheiat legătura dintre voi în mod irevocabil, nu la modul ăsta, dar ceva te-a făcut pe tine să te îndepărtezi, poate să te preocupi mai mult de munca ta cu acest paj de monede. Poate ai o nouă oportunitate în ceea ce privește cariera, finanțele, studiile pentru tine. Și asta a dus la o încheiere a unui capitol între voi. Simt așa că te-ai focusat pe altceva. Această persoană are în sentimentele sale soarele. Soarele vine cu multă căldură, cu multă lumină, claritate, bucurie, jovialitate și este clarificată de cartea Îndrăgostiții. Îndrăgostiții este o carte foarte frumoasă în ceea ce privește dragostea în tarot. Este o carte care cântă dragostea, da? Și legătura intensă pe care această persoană poate să o simtă față de tine. O persoană și uite, o altă arcană majoră la baza pachetului, din nou steaua. O persoană care te vede precum acel ultim obiectiv de atins, cel mai înalt obiectiv de atins. Poate ușor ușor prea departe. Oricum, multă speranță văd în această persoană, în sentimentele sale. Poți să ai de a face cu un leu sau cu un gemeni sau vărsător, pentru că toate sunt arcane majore. Ce mai văd aici? Rac, semne fixe, Taur, Scorpion, iarăși vărsător și leu. În acțiunile tale văd asul de monede.
Hai să clarific mai întâi asul de monede, după care am să vorbesc despre acest as de monede pe care cei care deja urmăriți de ceva timp tarotul îi cunoașteți semnificația. Da, am simțit asta și mai ales cu această energie care îmi spunea că ceva s-a încheiat între voi aici, un anume capitol, poate v-ați îndepărtat ușor, ușor, poate și poate fi doar pentru o perioadă, nu spun că este definitiv, nu am văzut acest lucru, dar cu această carte 10 de spade și te văd pe tine și la baza pachetului cu regele de monede în energia ta masculină. Parcă s-a anulat această energie a asului de monede. De ce asul de monede? Ce vrea să spună acest as de monede în acțiunile tale? Da, 8 de cupe. Te-ai îndepărtat, te-ai detașat, ai simțit acest final, poate chiar o ușoară trădare din partea sau dezamăgire, un soi de dezamăgire, îndepărtare între voi. Această persoană vine cu acțiunile 6 de bâte. Hai să clarificăm. De ce 6 de bâte? 4 de monede, luna și pajul de cupe. Păi, în acțiunile sale, persoana asta arată că își dorește să depună efort, că nu își dorește să dea drumul acestei conexiuni definitiv. Cred că efortul cel mai mult este depus din partea acestei persoane, pentru că asta văd. O persoană care poate vrea să vină să își ceară iertare pentru decepția provocată, o persoană care poate chiar în secret, pentru unii dintre voi, poate chiar în secret, de fapt asta își dorește cu toată ființa sa, să vină în direcția ta, da? Dar care poate este și ușor orgolioasă. Și orgoliul știm că nu vine din ego. 3 de bâte este în surpriza din partea divinității. De ce 3 de bâte? Regele de bâte. Poți să ai de a face cu un semn de foc, cum am spus, în special leu sau chiar berbec săgetător. Fiind în surpriza din partea universului, deși nu știu cât mai e o surpriză, dar această persoană e dispusă să facă sacrificii pentru tine, e dispusă să te aștepte. De ce regele de bâte? Pentru că simte această pasiune în direcția ta. De ce regele de bâte? 7 de monede, pentru că este investită în tine și în această conexiune, se simte singur, singură. 7 de cupe totuși este în această poziție a sfatului din partea divinității. De ce 7 de cupe? De ce 7 de cupe? De ce? Diavolul. Și 3 de spade. Atenție aici, pentru că da, există atracție, dar pot să existe și alte opțiuni, poate să e ca o atenționare din partea divinității. Acest 7 de cupe, diavolul și 3 de spade. Pot să existe opțiuni, ceva toxic aici la mijloc. De ce diavolul în sfatul divinității? De ce diavolul? 8 de spade, ceva ce frică, izolare,
ceva ce pe termen lung te poate pune în această poziție a 8-ului de spade, să nu vezi lucrurile clar. Și sfatul divinității e să continui, aș zice eu, pentru că am văzut aceste cărți de monede în energia ta, să continui să mergi pe acest drum, eu știu, oportunitate, studii, ceea ce faci tu, cu ce te preocupi tu, pentru a lăsa pentru o perioadă această conexiune pe un plan secund. În viitorul apropiat, totuși văd această carte, 8-ul de bâte. 8 de bâte vine cu multă comunicare între voi. De ce 8 de bâte? Care se pare că va lua o pauză, pentru că avem 4 de spade aici. O perioadă în care tu alegi să te preocupi mai mult de munca ta, de studii, finanțe, job, carieră, fiecare după cum e pus în locșorul său. Hai să văd încă o dată de ce acest 4 de spade. Pajul de bâte. Pajul de bâte vine cu o oportunitate. Vine cu... Și cred că este... Nu știu dacă este pentru amândoi, dar pajul de bâte vine cu mult entuziasm, ceva ce îți trezește cheful de viață, după o perioadă poate în care nu ai fost așa de prezent în lume. Cu acest paj de bâte ți se trezește focul interior, ți se aprinde focul interior, mai bine spus. Poate fi vorba despre această oportunitate în studiu, în job, carieră, pe plan financiar. Ok. Cam atât pentru astăzi. Închei etalarea cu 10 de bâte. Mai vreau totuși să extrag un card, 2 din acest oracol cu mesaje din partea acestei persoane. Care sunt mesajele din partea acestei persoane? Au venit destul de multe. Hai să mai vedem o dată. Foarte potrivit. Știu că am dat o umbară foarte rău, cumva ar vrea să spună această persoană. Un alt mesaj din partea acestei persoane. Îmi doresc să te fi tratat mai bine. Și încă un mesaj. A fost vina mea, dar te-am învinuit pe tine și la baza pachetului ce avem aici, nu mă pot opri din a mă gândi la tine. Nu se poate opri din a se gândi la tine. Și am văzut asta. În sentimentele sale avem acest card îndrăgostiții și soarele. Tu îi aduci lumină, tu îi aduci soarele pe strada personală, pe strada sa, da? O persoană care într-adevăr simte această conexiune, dar în același timp o persoană care poate, îți cere iertare și e nevoie să ierți în această conexiune, în această legătură a voastră, dar care a cam dat o umbară. Ok, încă o dată, cam atât. Vă mulțumesc pentru vizionare. Dacă vă doriți o citire cu caracter personal, îmi puteți scrie pe adresa mea de e-mail din descriere, o găsiți. Eu vă aștept cu drag. Vă îmbrățișez cu drag și recunoștință și ne vedem curând. Pa, pa!